De la Back to Nature a fost stabilită cu un an înainte și noi am căutat să, în cadrul acestei idei, să facem cât mai multe exponate. Toată expoziția asta este întotdeauna conlegată cu o galerie, pentru că noi nu putem să expunem undeva pe stradă, deci avem de un partner care poate să expună aceste creații într-un cadru adecvat. Spuneți, că între timp... Noi avem aici tot felul de bijuterii inspirate din natură, o bufniță, o libelulă, avem o broască țestoasă, un fluture, avem ramuri, avem un leu, avem o... Și astea sunt tot felul de motive inspirate din natură, care nu trebuie să uităm că toate obiectele astea trebuie să fie și portabile. Mai devreme îmi spuneați că ați vizitat și Salina la tur, dar puteți să ne spuneți cum vi s-a părut acest obiect? Este ceva enorm de... Eu am rămas foarte impresionat și m-aș întoarce cu bucurie acolo, pentru că este un lucru unic în lume. N-am văzut așa ceva atât de mare, cât am rămas foarte impresionat și foarte pozitiv cu dorința să mă întorc înapoi.